Salutare, prieteni, și bine v-am găsit la un nou episod de Crunchyroll. N-am jucat de mult și acum o să ne jucăm. Ieri, când am făcut video, cred că a intrat pe la ora 2 noaptea, nu știu. Haideți să jucăm. N-am mai jucat de mult Crunchyroll, așa că jucăm azi. Aici. Așa. Poate facem scor, nu știu, dar ar fi bine dacă îmi face scor. Aici nu cred că o să trecem, dar am trecut. Fiux! Ce bine am trecut. Așa. Ne-a călcat. Mai aveam puțin și făceam scor. Dar nu contează. Dimineața când m-am sculat, am văzut că am avut o vizionare la video de aseară. Și acest video avea un like. Mulțumesc pentru like și o să continuăm cu jocuri în fiecare zi. Și nu avem ce să facem. Hai să jucăm și cu alt om, nu numai cu ăsta. Să punem ăsta, astronautul. Te auzi cum se aude? Așteptăm. Cu astronautul cred că o să facem level. Dar acum o să-l schimbăm și o să punem Pac-Man. Îmi place Pac-Man, aveam și jocul Pac-Man. Foarte frumos, însă schimbă culorile. Am pierdut. Nu contează. Contează. Haideți să mai încercăm o dată. Am uitat să vă zic că am luat un grătar. Și grătarul e foarte bun. E bun grătarul. Și să vedem ce am mai luat. Cu ăsta n-am jucat. Să jucăm. Foarte bun. Canguru. Aoleu! A picat coala pe mine. Picat ursul. Da! Acum nu știu ce s-a întâmplat. Cred că avem ursul ăla care a picat pe noi.
Hai să vedem. Ăsta parcă era. Nu, ăsta e. Ăsta e. Cam ciudat. Sunteți pregătiți să apăsăm pe cutie? Da. Și prieteni, mai avem încă o cutie. Haideți să o deschidem și pe ea. 75. Haideți să luăm două animale sau ciornică, oameni, ceva, nu știu. Dar, wow, n-am mai avut asta. Haideți să mai luăm unul. Să vedem ce este. Vampirul! Vampirul era foarte bun. Aveam vampirul. Și se transformă. Dar nu înțeleg dacă pot să zboare, cum poate să transforme sau să-l calce mașina. Dacă zboară, cum îl calcă mașina? Și prieteni, am pierdut. Și cam atât a fost cu acest episod. V-aș ruga să apăsați butonul de like, să vă abonați, că știu că multă lume se uită, dar nu se abonează. V-aș ruga să vă abonați pentru că acest lucru ajută mult canalul. Pa, pa!